Bun găsit, dragi prieteni, la lecția de tarot dedicată arcanei majore 14, Temperanța, din tarotul de Marsilia. Vă reamintesc că prin regula picturală a arcanelor învățăm că ceea ce este în stânga unei cărți reprezintă trecutul, introvertirea și pasivitatea. Ceea ce apare la dreapta unei cărți reprezintă viitorul, extrovertirea, acțiunea. Ceea ce apare în partea de sus a cărții reprezintă spiritualul și divinul, ceea ce apare în partea de jos a cărții reprezintă concretul, viața materială. Capul unui personaj din tarot reprezintă intelectul, iar corpul personajului reprezintă acțiunea. Există multe elemente interesante în Arcana 14 în legătură cu regulile picturale și cred că cel mai expresiv îl reprezintă cele două ulcioare pe care personajul le ține în mâinile sale. Există un ulcior albastru în partea dreaptă, un ulcior roșu în partea stângă. Grafica coloritului poate fi diferită în funcție de setul de tarot de Marsilia și de autorul său. Între cele două ulcioare se transferă un fel de lichid, o apă poate, sau un curent, o undă, care aproape pare să plutească între cele două recipiente sau pare să treacă neîncetat, coborând din urna albastră spre cea roșie și invers, urcând din urna roșie spre cea albastră. Ce este interesant în codul culorilor, asociem de obicei culoarea albastră laturei spirituale, emoționale și introvertite, în timp ce culoarea roșie este asociată laturei materiale, extrovertite și active. Vedem bine că ulciorul albastru pasiv este situat în latura dreaptă a arcanei, în latura activă, iar ulciorul roșu activ este situat în stânga arcanei, în latura pasivă, receptivă. Putem observa de asemenea că culorile ulcioarelor sunt inversate în raport cu culorile rochiei. Ce vrea să ne transmită acest detaliu grafic? În primul rând, temperanța ne arată procesul de comunicare a unui fluid, probabil al fluidului vital. În cultura budistă, acest fluid face referire la Qi. Qi se referă la energia care curge prin corp și minte pentru a promova sănătatea, durabilitatea și fericirea. Conceptul de Qi nu este exclusiv moștenit din budism, deoarece își are originea și în practicile taoiste sau hinduse. În budism, această energie vine din natură, iar cei pricepuți să-și cultive conștientizarea pot învăța cum să folosească aceste surse cu mare putere și efect. Temperanța este asociată frecvent, datorită acestui simbol grafic, cu practici din medicina alternativă, non-invazivă, precum acupunctura, presopunctura, reflexomasajul, activarea meridianelor, alinierea chakrelor, științele terapeutice care se învârt în jurul restabilirii comunicării energetice care se manifestă în corpul uman. Ca și profesie arhetipală, în Arcana Temperanța întâlnim persoanele care lucrează cu energiile, atât pe corpul uman, cât și în exterior, în mediul natural. În stadiul 14, Temperanța, învățăm să comunicăm între pasiv și activ, pentru a ne asigura că pasivul poate redeveni activ și că activul poate redeveni pasiv. Dacă pasivul redevine activ, are loc o renaștere, pentru că ceva care a fost considerat pasiv și dacă este să exagerăm ceva care a fost considerat mort, poate să renască, să redevină viu. Să ne amintim că Arcana 14, Temperanța, vine imediat după Arcana 13, Arcana fără nume sau Arcana morții. În consecință, tot ceea ce a fost la stânga arcanei în trecut, așa zis moarte, vezi rochia albastră, emoțională, spirituală și pasivă, va putea să renască în partea dreaptă spre viitor, vezi rochia roșie, activă și extrovertită. Atunci când personajul din arcană este în picioare, există o latură activă, dar observăm că privirea este îndreptată spre stânga, deci temperanța nu este doar activă, îndreptată spre viitor. Ea este de asemenea întoarsă și spre trecut, reflectând asupra lui în așa fel încât să poată reînvia.
Tot ceea ce am explicat până acum despre Arcana Temperanța scoate în evidență că este singura carte din tarot care permite timpului să se întoarcă din viitor pentru a vindeca trecutul. Vezi ulcica albastră din dreapta, emoțiile, spiritualitatea, care se varsă în ulcica roșie din stânga, rănile trecutului. De aceea temperanța poate reprezenta vindecarea, dacă vorbim despre sănătate fizică și emoțională. A avea o boală în trecut și posibilitatea de a se recupera în viitor. Dar în egală măsură, sub un plan simbolic, se referă la a avea în trecut dificultăți emoționale, sentimentale, profesionale, relaționale și la a fi capabil să vindeci trecutul și să renaști. Poate în trecut ai avut discuții, certuri cu șefii, cu partenerul de viață, dar în stadiul 14 învățăm să comunicăm și să vindecăm conflictul pentru a merge mai departe în viitor. Există și posibilitatea, datorită simbolului vasului roșu, de a spune că nu putem regla trecutul. Vezi simbolul privirii la stânga, că nu avem această capacitate și atunci trebuie să ne întoarcem spre latura activă, să depunem efort, să facem o acțiune. Vezi brațul la dreapta arcanei ridicat și flexat în tensiune, indicând efortul depus în latura activă, sau vezi fluidul care urcă. Urcarea presupune un efort. Dar acest braț tensionat susține vasul albastru, ceea ce indică că acțiunea pe care trebuie să o facem este în latura emoțională, spirituală, receptivă. Este la fel de important de observat că în această arcană există simbolul fluidului, al energiei, care pleacă din urna albastră, din dreapta, din latura activă și care coboară în urna roșie, la stânga arcanei, în latura pasivă. Ce se întâmplă în viața noastră când ceva pleacă din latura activă și revine în latura pasivă? Poate însemna o pauză, o odihnă, oprirea agitației, transformarea stresului cotidian în momente de relaxare. Este interesant de văzut că în acest sens, tot ceea ce se trece din latura activă către latura pasivă poate face referire la vacanță, la o sărbătoare, la plăceri corporale, sentimentale și emoționale, la relaxare. Prin capacitatea de a trăi mai plăcut, îngerul din Arcana Temperanța ne aduce în prezent. Până acum am evidențiat doar simbolistica ulcioarelor, poziția lor la stânga și la dreapta, simbolul culorilor celor două ulcioare și am văzut deja multe din definițiile acestei arcane. Vedem astfel cum regulile picturale sunt interesante și ne vorbesc în tarotul de Marsilia. Vedem cum simbolistica ne ajută să înțelegem adevărul profund ascuns prin simboluri doar pentru a învăța să vedem, să citim și să interpretăm o arcană. Cele 4 mari arhetipuri ale arcanei Temperanța sunt ideea de vacanță, de renaștere, comunicare și alternanță. Ca să le înțelegem, le vom analiza pe rând. Temperanța reprezintă o perioadă de vacanță, o perioadă de plăcere, de relaxare, o perioadă în care nu vrem să fim stresați, nu vrem să fim sub presiune, nu vrem să fim în durere. Într-o formă generală, temperanța reprezintă toate formele de vacanță, precum și toate formele de relaxare și de plăcere care însoțesc perioada de vacanță. Poate fi vorba de un weekend liber până la vacanțele mai mari de mai multe săptămâni. Temperanța reprezintă, pe de altă parte, o renaștere. Este logic, dacă plecați într-o vacanță sperând să vă reîncărcați bateriile, este ca și cum ați renaște. Temperanța este cea care reprezintă, pentru o persoană, posibilitatea de a lăsa trecutul în urmă și capacitatea de a se întoarce spre viitor, de a fi în măsură să renască, de a se simți bine în pielea sa, de a fi fericit și de a privi viitorul cu încredere. Ceea ce trebuie menționat este că renașterea temperanței permite în timp să vindece trecutul, decât să facă un salt în viitor. Cum temperanța permite renașterea, permite în mod direct vindecarea.
dacă este extrasă într-un tiraj de sănătate. Temperanța reprezintă toate formele de comunicare, fie că vorbim de o scrisoare, un telefon, un mesaj pe internet sau o simplă conversație în drum. Temperanța reprezintă faptul de a comunica cu oamenii care ne înconjoară. Cum temperanța vorbește de comunicare, evident, poate reprezenta telefonul sau undele radio, dar dacă ne referim la o comunicare internă, prin simbolul fluidului care circulă, putem face legătura cu meridianele corpului, cu chakrele. În măsura în care temperanța ne permite să mergem atât în trecut cât și în viitor, ea va reprezenta fenomenul de alternanță. Câteodată mergem când la stânga, când la dreapta, când suntem pasivi, când suntem activi, când ne gândim la trecut, când facem planuri de viitor, când ne este cald, când simțim rece. Atunci suntem în fenomenul de alternanță. Când arcana temperanța apare într-un tiraj inversată sau când consultantul meditează cu arcana și o vizualizează într-o manieră negativă, simbolistica arcanei poate transmite mesaje negative precum vacanță ratată sau faptul de a merge într-o vacanță în care lucrurile nu se întâmplă plăcut sau o vacanță îndelungată în urma căreia persoana nu este capabilă să-și reia activitatea și rutina zilnică, pentru că a căzut într-o stare de lene excesivă. În varianta negativă apare noțiunea de lene și plictiseală, ceea ce indică că consultantul nu vrea să-și asume decizii, se lasă purtat de val, devine influențabil, anturajul îi determină viața, pierde controlul asupra propriei vieți. Renașterea devine dificilă sau incompletă. Rămân sechele, tensiuni sau simptome care nu sunt complet vindecate. Comunicarea devine dificilă, înțelegând că persoana sau consultantul comunică rău sau înțelege rău ceea ce îi se comunică. Dar există și posibilitatea în care se primește un mesaj negativ, o veste rea. În varianta negativă, noțiunea de alternanță se transpune în noțiunea de ambiguitate. Consultantul nu știe unde se află, când la stânga, când la dreapta, când în trecut, când în viitor. Această stare de ambivalență poate deveni sterilă. Consultantul nu este capabil de a se dezvolta nici în planul material, nici în planul relațional, spiritual, artistic, etc. Temperanța, numărul 14, înfățișează un înger. Această carte apare după munca profundă a arcanei 13, arcana fără nume, care a măturat lucrurile inutile, creând spațiul necesar pentru restabilirea circulației interne. A venit perioada de pace și sănătate. Ar trebui să remarcăm că numele arcanei Temperanța în limba franceză nu are articol definit, nu are gen masculin sau feminin. Putem vorbi despre semnificația ambelor sexe, bărbat când vine vorba de înger și femeie când vine vorba de cumpătare. La fel ca împăratul în prima secvență zecimală, temperanța în a doua secvență zecimală este numărul 4, numărul stabilității. Acest înger s-a ancorat pe pământ și nu zboară, deși aripile deschise, albastre, reprezintă această abilitate. Temperanța sau cumpătarea învinge lumea trupească și se poate înălța în zone subtile. Simbolul aripilor de culoare bleu ceresc indică nevoia de a se transpune într-o altă realitate sau de a ajunge pe un tărâm inaccesibil. Pupilele aurii din ochii îngerului strălucesc cu o conștiință clară, evocând un vers al lui Rilke: toți îngerii sunt înfricoșători. Această privire supranaturală poate fi a singurului înger capabil să-l vadă pe Dumnezeu, îngerul Gabriel. Ochii și părul temperanței sunt plini de lumină divină, iar floarea roșie cu 5 petale, care se deschide în vârful capului său, arată că poartă chintesența. Gândurile sale
se manifestă sub forma unui parfum minunat, care depășește cu mult cuvintele. Floarea roșie pe fruntea îngerului parfumează gândurile sale în 5 petale care fac trimitere la cele 5 simțuri. Cu toate acestea, vedem acest înger ancorat în inima pământului. 2 șerpi sunt împletiți sub picioarele lui într-o mângâiere. Temperanța, prin urmare, are toată energia pământului și domină forța de viață. 2 șerpi sunt 2 extreme ale sexului, mascul și femelă, al tantrei sau al lui Nadis. Ida și Pingala se întâlnesc de-a lungul coloanei vertebrale până la aripile albastre. Această imagine se referă la simbolul a 2 șerpi a lui Hermes, precum și la șarpele înaripat din tradiția indiană. Acest înger a crescut dincolo de puterea genului său. Încă o dată, vedem puterea animalului care este ghidat spre cer și în energia spirituală din părul său blond. Cele 4 triunghiuri galbene de pe pieptul temperanței indică 4 puncte focale umane: intelect, emoție, sex și material. Aceste 4 puncte focale nu sunt conectate, ci apropiate și au propriile lor reguli. Există un cerc galben deasupra lor, simbolizând perfecțiunea. Acesta este al 5-lea element, care este unul dintre elementele noastre de bază, interacționând cu fiecare dintre cele 4 elemente și permițând stabilirea armoniei între ființele umane. În mod similar, putem vedea o mână de culoarea pielii pe pieptul îngerului, simbol al norocului și al păcii, indicând că inima binevoitoare a îngerului strălucește. Expresia a avea mâna pe inimă face referire la cineva sincer, generos, la cineva pregătit să ajute. Temperanța face să comunice între ele energiile și fluidele. Putem spune că amestecă apă și vin împreună. Acțiunile sale a făcut ca energiile să nu mai fie contradictorii, să nu mai fie concurente, ci doar energii complementare. Acesta este secretul echilibrului. Cumpătarea se referă la revenirea sănătății, echilibru mental și emoțional, controlul pasiunilor, nu prin suprimare, ci prin completare. Cumpătarea aduce un mesaj de pace precum găsește-ți concentrarea. Pendulul tău plin de viață trebuie să evite extremele. Să urmăm calea neutră. Sub tivul ținutei sale putem vedea un vârf de pantof, unul dintre peticele violet care apar rar în tarot. Piciorul acestui înger este de asemenea temperat. Acesta este un amestec de roșu dinamic și albastru receptiv care se împart pe corpul temperanței. Deducem că în interior, sub rochia sa, corpul îngerului este violet. El a realizat unitatea dintre pozitiv și negativ, dintre activ și pasiv. Acesta este un secret dezvăluit prin acel picior mov. Cuvintele cheie ale arcanei temperanța în reprezentarea pozitivă sunt înger păzitor, discernământ, îmbinare, amestecul contrariilor, circulație internă, armonie, vindecare, protecție, milă, economie, atenție, angajament, sănătate, calm, moderație, atenuare, echilibru, reciprocitate, comunicare, purificarea sufletului, mesager al harului, elixirul vieții, ajutor divin, fluxul trecutului în prezent spre viitor, timp, medicament, fluxul dublu al forțelor vitale, seninătatea minții, temperament egal, dăruind și primind, călătorie în timp. Cuvintele cheie ale arcanei temperanța în reprezentarea negativă sunt combinații rele, interese conflictuale, incompatibilitate, dezacord, exces, indispoziție, abstinență, lipsă de moderație, interes contradictoriu, dezacord, combinații dureroase, control,
tensiune, risipă, pierderea timpului, natură schimbătoare, inconstanță, apatie, lene, lipsă de comunicare, indiferență, nerăbdare. Temperanța este de asemenea un semn de vindecare și reconciliere. Suntem protejați. Există o dorință de a găsi un echilibru între lucrurile care par opuse unele față de altele. Oamenii trăiesc adesea cu conflicte interne, cum ar fi, pentru o persoană foarte atletică, este un conflict între intelect și restul său, sau invers, între corp și restul personalității. Pentru cei care sunt interpreți, este un conflict între a fi pe scenă și a fi în afara scenei. Sau poate fi un conflict între conceptul de spirite în creștere și dorință de sex, etc. În orice caz, cumpătarea, temperanța, ne îndeamnă să alegem calea de mijloc, să creăm unitate, apoi să începem din acest punct să ne ocupăm de restul lumii. Această arcană trimite și avertismente persoanelor care abuzează de alcool și stimulente, celor care știu că sunt dezechilibrate în propriile acțiuni. Lucrarea temperanței nu include tăierea, ci adăugarea de valori pentru a modera plăcerile care ne fac rău. Adaugă credință în gelozie, adaugă calm lăcomiei. Această arcană, prin personajul său, îngerul, face trimitere la arcana 6, arcana îndrăgostitul, în care regăsim un înger copil, ceea ce poate să indice faptul că în stadiul 6 abia învățăm despre noțiunile de temperanță, cumpătare, echilibru. Regăsim un înger în arcana 20, judecata, care prin trompetă, un alt simbol al folosirii undelor vibratoare, se anunță renașterea, iluminarea sau, din contră, anunță verdictul judecății. Avem un înger în arcana 21, lumea, ca și simbol gardian al elementului apă, emoții, un înger care susține coroana de lauri. Și în stadiul următor, arcana 15, diavolul, regăsim un înger, probabil Lucifer, îngerul decăzut, un falsificator sau cineva care se preface a fi un înger. Dar în arcana 14, temperanța, îngerul este singurul înger încarnat, pentru că el are picioarele pe pământ. În grafica tarotului de Marsilia, după Grimaud, aripile îngerului au culoarea pielii, un detaliu grafic care indică că îngerul este în trup uman, terestru. În grafica tarotului după Jodorowsky, îngerul ne arată piciorul său bine ancorat pe sol. Îngerul este pe pământ, în serviciul umanității. Temperanța arată precum un înger și înseamnă răbdare. Ea toarnă dintr-o cupă în alta un simbol al apei, reușind să creeze un vortex fără a scăpa nicio picătură. Este simbolul echilibrării energiilor sau a lucrurilor bune și mai puțin bune din viața cuiva. Un om care vrea să scape de ce a fost rău în viața lui nu înțelege lecția temperanței, faptul că va trebui să-și distileze trăirile, trecând prin cele bune și prin cele rele, creând o fuziune. Emoțiile reprezentate prin cele două cupe trebuiesc la un moment dat unite, distilate și purificate. Temperanța este arcana alchimiștilor, pentru că alchimia adevărată constă în echilibrarea tuturor trăirilor interioare pe care le are un om. Simbolul păcii de pe pieptul ei este palma cu cele 5 degete, un simbol întâlnit în hinduism. Temperanța nu poartă o coroană, simbol al vanității, în schimb poartă o floare, simbol al calmității, greu de obținut pentru foarte mulți oameni. Cărțile primei serii zecimale corespund cărților din a doua serie zecimală. Se poate spune că fiecare carte dintr-o serie este la umbra celeilalte. Dincolo de diferențele lor aparente, arcanele care formează un duo întrețin o relație de dependență reciprocă.
fiecare hrănind-o pe cealaltă din opoziția sa aparentă și permițându-i să se desfășoare în toată puterea sa. În cadrul unei lecturi va fi util să ne amintim faptul că perechile numerologice sunt în legătură profundă. De exemplu, când una dintre cele două cărți ale unui duo este extrasă într-o etalare, o putem consulta pe cealaltă, nu pentru a o contrazice, ci pentru a-i face ecou, repetând și întărind sensul ei. Stadiul 4 este cel al stabilității și al echilibrului. Împăratul aplică legile cosmosului în materie. El este responsabil de buna funcționare a lumii. Putem conta pe el, puterea sa financiară este sigură. Este un principiu al realității statornice care produce puterea materială. Funcția sa este de a-i proteja pe ceilalți. Temperanța adaugă la această securitate concretă o securitate spirituală și o cunoaștere intimă de sine, o mare economie în acțiuni, precum și misterul unei protecții supranaturale. Temperanța poate reprezenta echilibrul în mișcare, precum și stabilizarea mișcării. Dacă temperanța lipsește împăratului, acesta cade în severitate și tiranie, în exaltarea fără limite a lumii materiale. El devine obtuz și rațional, pierzându-și bunătatea și pierzându-se pe el însuși. Împăratul încetează atunci să se mai preocupe de ceilalți. Fără principiul realității împăratului, temperanța nu este decât un vis într-un cer chimeric, fără ancorare în material, fără întrupare, un exces de bunătate care protejează atât utilul cât și inutilul. Temperanța poate atunci să piardă noțiunea realității și, odată cu ea, capacitatea de a distinge diferențele între inteligența întruchipată și bunul simț. Temperanța presupune controlul acțiunilor, la rece precum și la cald. Presupune controlul și echilibrul între cunoaștere și intuiție. În mandala septenară, în axa transformării care ne prezintă arcanele psihologice, temperanța ne indică a patra virtute cardinală. Justețea este reprezentată prin arcana 8, prudența reprezentată prin arcana 9, ermitul, forța reprezentată prin arcana 11 și temperanța reprezentată prin arcana 14. Această virtute permite trecerea la următorul nivel pe axa mutației și a dezvoltării spirituale. Îngerul din arcana temperanța devine astfel îngerul concilierii și a medierii a două forțe care vin în contact. Astfel, analizată mandala septenară pe coloane, avem arcana 7, caleașca, arcana 14, temperanța și arcana 21, lumea. Putem observa cum în cele trei arcane, cei doi poli, masculin și feminin, forțele opuse, sunt ținute împreună. În caleașca, polul masculin și polul feminin sunt reunite, dar într-o formă foarte dificil de gestionat. În temperanța, cele două forțe contrarii sunt fuzionate cu ușurință. Nu sunt elemente care se opun, ba chiar se atrag. Sunt elemente care comunică. În ultima arcană din coloană, lumea, reprezintă împlinirea supremă. Este momentul în care omul androgin se reformează și cei doi poli, masculin și feminin, formează un întreg. În caleașca, forțele opuse sunt dificil de ținut împreună. În temperanța, cele două forțe se atrag, iar în lumea, cele două forțe sunt reunite. Există multe modalități de a explora tarotul. Simbolistica tarotului este o lume foarte interesantă. Numărul arcanei temperanța, numărul 14, adiționat teozofic, 1 plus 4 fac 5, face trimitere la arcana numărul 5, papa. Cifra 5 face trimitere la om și umanitate. Personajul papa, fiind un intermediar între om și divinitate, are puterea de a controla energiile către divin și înapoi către umanitate. La fel se întâmplă și în arcana 14, la nivel spiritual mai ridicat.
După spânzuratul și arcana fără nume, care au permis debarasarea de lucrurile care ne îngreunează, au permis eliberarea, ajungem înaintea acestui înger care ne prezintă simbolic un tunel de lumină și întuneric, ce urmează a fi parcurs prin următoarele 7 arcane. În denumirea arcanei 14 în limba franceză, anagrama cuvântului temperance ascunde cuvintele temp și errance, care se traduc timp și rătăcire. Pentru această arcană, în care personajul este un înger, cele două cuvinte, timp și rătăcire, pot să ne transmită mai multe idei, precum că în planul real avem câteodată impresia că timpul se scurge prea rapid sau prea lent, că timpul nu este mereu același pentru toată lumea, că timpul este fluctuant dintr-un plan într-altul, că timpul diferă în planul astral față de planul material, că timpul se scurge diferit pentru cei plecați față de cei în viață, că putem călători dincolo de timp, în trecut sau în viitor. Denumirea arcanei temperanța poate face referire la un temporizator, cineva care știe să tempereze acțiunile, este cineva care știe să controleze o situație. Persoanele care au 14 în data nașterii sunt persoane care vor căuta să fie în comunicare, o comunicare care aduce plăcere. Ca o paralelă între 12 spânzuratul și 14 temperanța, în sensul în care sunt două numere care pot căuta să pună apă în vin, dar din motive diferite. 12 pune apă în vin, metaforic, pentru că caută să facă un compromis, sub o formă de sacrificiu pentru o altă persoană. Un 14 va căuta același tip de compromis, dar nu se va sacrifica, ci se va acomoda comunicând, turnând apa în vin, metaforic, și toate acestea pentru că un 14 caută pacea, caută bună înțelegere. Și nu pentru o cauză extraordinară care merită sacrificiul, așa cum se întâmplă cu un 12. Un 14 în data nașterii caută plăcerea și petrecerea timpului liber, caută lejeritatea, comunicarea din plăcere, este un bun conciliator. Într-o latură negativă, un 14 în data nașterii manifestă neglijență, agitație, influență negativă. Vrea pace cu orice preț, devine influențat de toată lumea sau toată lumea ia decizii în locul său și face lucrurile în locul său. Este neglijent și nu verifică nimic. În latura negativă, un 14 devine precum un dop care plutește pe ocean. Nu dopul este în mișcare, ci oceanul este cel care îl mișcă. Acesta este pericolul pentru cei care au 14 în data nașterii, devin prea concilianți, prea flexibili, iar la un moment dat toată lumea profită de ei, toată lumea îi influențează, îi controlează, iar ei nu decid nimic, ca urmare devin foarte agitați, precum un dop care plutește pe ocean. Dacă este să analizăm o relație, un cuplu din perspectiva arhetipului arcanei 14, temperanța, putem vorbi de o relație în care se caută controlul emoțional și material asupra celuilalt, sau despre o relație în care se caută echilibrul și armonia emoțională, dar și materială. Trăirile care se împletesc într-o relație guvernată de acest arhetip, precum și construirea relației, presupun răbdare și pace. Într-o astfel de relație, dezvoltată armonios, cei doi se pot vindeca reciproc sau, într-o relație greșit gestionată, cei doi își fură energie unul de la celălalt și se înveninează reciproc. Consider că elementul astrologic care se apropie cel mai mult de semnificația acestei arcane este zodia Taurului, care ne învață tenacitatea, stabilitatea, liniștea, rezistența la capricii, oscilații, dar și renunțarea la încăpățânare, egoism și posesivitate. Nativul din această zodie este o persoană echilibrată, liniștită,
pașnică, fiind cunoscut ca o persoană cumpătată, dar care atunci când se enervează, ceea ce se întâmplă rar, devine agresiv și violent. Eu sunt Valentina. Dacă v-a plăcut această lecție de tarot online, urmăriți și celelalte lecții despre arcanele tarotului de pe canalul meu de YouTube. Pentru a afla legătura dintre tarot, numerologie, astrologie, dacă v-a plăcut, lăsați un like, dați un share, abonați-vă sau lăsați un comentariu.